Salutare fraților, eu sunt Ionis11 și bine v-am regăsit pe acest meu canal. Astăzi vă arăt cum să vă luați un cuțit gratis. Primul rând intrați la market. Eu am acest fang preferat. Dați la order și puneți orderul pe 0.03. După aceea intrați pe el, dați inspect, ieșiți, intrați, dați inspect, ieșiți, faceți asta 10 ori. 3 4 6 7 8 9 10. Acum dați cancel order și puneți din nou 0.03. Cum ieșiți din joc. Și așteptați 10 secunde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Apoi apăsați aici, băgați banii și le cumpărați. Hai să